Este un fapt istoric. Cultura intelectuală dominantă a unei societăți reflectă interesele grupului dominant din acea societate. Într-o societate sclavagistă, credința în drepturile omului și ființele umane și altele asemenea vor reflecta nevoile stăpânilor de sclavi. Într-o societate, repet, care se bazează pe puterea unor anumiți oameni de a controla și profita de viețile și munca a milioane de alți oameni, dominanta culturală va reflecta nevoile grupului dominant. Așadar, dacă aruncăm o privire, ideile care prevalează în psihologie și sociologie și istorie și economie politică și în științele politice, acestea reflectă fără dubiu anumite interese ale elitelor. Iar academicienii care întreabă prea mult sunt trimiși la colț sau etichetați ca radicali. Valorile culturale dominante au tendința de a fi susținute și perpetuate pentru că acestea sunt recompensate în acea cultură. Și într-o societate în care succesul și statutul sunt evaluate prin bogăția materială, nu în contribuția socială, e ușor de văzut de ce lumea este așa cum este astăzi. Ne confruntăm cu o perturbare a sistemului de valori, complet denaturat, în care prioritățile personale și sănătatea socială sunt în plan secundar, cedând locul noțiunilor de bogăție artificială și fără limite.